Cum adică? Cum am băgat? Câte benzi sunt aici, fratele meu? 2 sau 3 sau cât pula mea sunt? Sunt 2 benzi, atâta. Doamne, ce ți-ai făcut la gură, băi, frate? O să moară tata, te-a mușcat gâsca de gură. A venit sandvișurile, chat. Alo, no, stop. Ascult. Venim prin zile poete, fără secrete, trăim cu sete în pistoane, costum și ghete. O viață de motociclist fără regrete, spre natură mă întreg, cuvântul în piept și în plete. Hărși! Băga mea și pula cu arde ca valul ăsta tot. Ce mă, ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat, chat? Alo, no, stop. Ascult. Venim prin zile Mamă. poete, fără secrete, trăim cu sete în pistoane, costum și ghete. O viață de motociclist fără regrete, spre natură mă întreg, cuvântul în piept și în plete. Sper că ai pus salamul ăla dacă o săptămână, de 2 săptămâni să-mi iasă și la gură o bubă, că e păcat. E păcat să nu se înțeleagă ochiul cu gura așa, să-mi iasă niște bube pe mine. Ești prost sau ești prost? Pe bune acum. Ce e în mintea ta? Te bagi peste mine așa ca și cum nici nu existi, nu? Să mă fac în mintea ta. Cum adică? Cum am băgat? Câte benzi sunt aici, fratele meu? 2 sau 3 sau cât pula mea sunt? Sunt 2 benzi, atâta. Și semnalizezi că schimbată și te bagi peste mine, că nu sunt invizibil. Pentru că te bagi peste mine. Să băi, Geanul meu. te-am văzut pe tine în oglindă. Păi și atunci ce pula mea? De ce te bagi peste mine? Să te bagi, dar tu că n-ai între mine. Bă, ești, nu, cum ați luat cu aia permisul? Cum ai luat permisul? Cum ai luat? Când schimb banda, semnalizează-mi. Du-te, că ești... N-am ce să-ți explic. Ești mult prea dus, sincer. Ești mult prea dus. Du-te în pula mea de prost. Sincer, ești mult prea dus. Du-te în de prost. Mai ești începător. Cum îți explici asta? Mai ești începător. Cum să-ți explici așa ceva? Auzi, arată-mă cum e permis să vând de cât ani ai făcut. De cât contează, omule? Sincer, acum vorbesc serios cu tine. Ai văzut că eram foc în oglindă? Păi și ce contează? Ascultă-mă ce ai spus să faci. Ba pula, bă! M-am ars rău. Ce am vrut să... Din mine, mă. Am vrut să intru în tine, nu-i așa? Cum dracu? Era aici, mă, era cu... Ești amuzant, sincer, ești cel mai amuzant om pe care am cunoscut în 2020 și a fost cel mai prost an pe care l-am avut. Ce-a zis, mă? Ia. Cum, bă, să nu plesc în pula mea, că să înviși cu lavă? Nu poți să ții gura închisă în pula mea. Ești amuzant, sincer, ești cel mai amuzant om pe care am cunoscut în 2020 și a fost cel mai prost an pe care l-am avut. Ce dracu faci, bă, băiatule? Nu mai știi care ți-e banda, dracu. Hai ca semnaliză frumos. Hai, bagă-te. Cu plăcere. N-am mulțumit dacă asta vă așteptați. Da. Tontonel, ce ai pe tricou? Am putut-o pe măta Omer Craci și și-a dat drumul pe umerii mei. Asta mai întreb, da. Asta e. Și după aia vă supărați să-mi dați mesaj pe Instagram că de ce dai în jur de măta? Dacă ești prost. Cu dreapta de pe banda 2, dar măcar n-a fost Na, dacă vă căutați, ce să vă fac, frate? mărlan, nu s-a băgat cu forța sau chestii de genul ăsta, ceea ce e de apreciat, din punctul meu de vedere. M-am zis, încerc să nu fiu... Ia uite-l pe ăsta la telefon. Bravo, frate, să te bagi așa peste mine, ca și cum nici nu există. Ești handicapat cu capul de prost.
Cea mai proastă intersecție care există în tot Bucureștiul. Asta e ea de la Bragadiru, mă? Da. Ia. Cred că aia e. Ia. Aia e. Mamă, cea mai proastă aici mor, mă. Yo. Aici. Bă, nicio treabă cu nici. În față e Măgurele, aia e. Pe unde merge ele? Aia e, da. Wow. Ce? E rău, De ce nu te duci? Eu nu înțeleg de ce te enervezi degeaba, pe sincer. Ai banda liberă acolo. Oricum trebuie să-i dai prioritatea lui ăsta din stânga mea. Păi atunci fă ce vrei, frate, ce te... Ești singur de Crăciun și Aruncă-i, bă, niște greu, că-i trece. n-ai cu ce să te bagi în seama de Crăciun? Ce anume? Te învăț? Nu te învăț nimic, frate, mergi, du-te de nebun. Du-te și stop dacă vrei, marș de prost. De unde se aude muzica asta? Opel. Și eu ascult muzică, frate, dacă la semafor o dau încet. E cringe rău de tot ce am. Mulțumesc tare mult. Opel Boss, Corsa 1, Dați-le hide, mă, nu mai le dați time-out. Dați-le hide. 2. Dacă tu crezi că eu plâng după 2-3 de ăștia care spamează... Auzi melodie. N-ai cum să te plictisești, bă, băiatule, bă, nu ai cum. Imposibil. Dar a pus 700 de straturi de cașcaval de la topit. Dar n-ai ce să mănânci, că scurge lava de aia în gură. Bă... Bănuiesc că nu l-ați lovit, nu? Ați băut? Da, bun. E bea. Mult. E crucificat. E mort. Tăcuțul meu Valhalla direct să moară măicuța mea aici după bătălia cu Kratos. A avut duel cu Da, Kratos. Sau ce puțin l-am văzut că carusarul era deja produs. Mult. Mult talpă. Nu pare. Nu, că era... Dar nu vreți să vă dați mai așa ca să nu vă calce mașina? Uitați asta că stau aici, m-am culcat și un pic ce cu mine. Eu nu pot să dor și o dracu în mijlocul șoserii, dracu, că veniți toți să mă deranjați. Dor și o dracu un pic în mijlocul șoserii aici. Nu puteți să vă ridicați? Bine. Știu că vă e frică să-ți pe jos. Ai nevoie de ambulanță? Vrea să mă ia de frate. Iertați-mă puțin încet. Bă, care ești, mă? Asta care ai donat? Că știu fața cu aia. Ești din Giurgiu. Scrie pe cea că știu numele.
și azi directat. Te pup, Denis Constantin, te pup, vă pup, băieții mei. Scheiße. Hai, cu nenea la care se pe geam. Alle noch top? Alles gut, alles gut. Sollen wir eben gucken? Moment, ich muss immer eine Brille finden. Warte mal. Dar ce fețele au Geh pus. mal eben oben hin. Alles okay. Keiner verletzt? Ne, alles gut. Oh, Scheiße. Deine Brille wieder gefunden? Soll ich jemanden Bilder mal eben nehmen? Ja, klar. Soll einer von euch mal eben gucken? Ja klar, komm nur mal raus da. Ja, warte. Wer wie wo? Am un tovarăș Alex Gianni, dacă nu se răsună cineva de neam cu mașina, iese în prâst. E ghinion. La Gianni, dacă nu se răsună cineva cu mașina pe parte, e dată de neam. Tasul, fratisul, unchisul, toți. Dacă nu se răsună unul cu mașina, e ghinion. Was? Ich hab's nur gehört, da geht nicht gut. Ja, dann ich hat's war- doch, dann hat's doch Nee, ich gescheppert. war gerade drin. Und ich hörte das nur. Ja, wer wie wo was? Irgendwas machen? Irgendwas anrufen? Ich muss erstmal eben kurz. Zu trinken habe ich leider auch nichts mit. Sonst. Nee, eine richtige Brille.